ocazie dorim să-l felicităm pe domnul primăria orașului Gimbav pentru o cooperare cât mai bună pe viitor și mulțumiri din partea Inspectoratului General de Agenții pentru că ne găzduiți și la dumneavoastră în orașul. Mulțumesc mult, deși consider că toate aprecierile și diplomele pe toată planeta asta le meritați dumneavoastră. Imaginile vorbesc, vom fi alături cât se poate. Se vede clar că atunci când politicul dă mâna cu celelalte instituții ale statului și împreună, cum a spus colega mea, doamna doctor, deputat, Cristina Vecerdi, împreună cu domnul ministru și cu echipa lor, au făcut ca la Brașov, la Ghimba, mai bine zis, avem acest elicopter care, iată, și-a îndeplinit toate misiunile cu brio. Sunteți de apreciat. Modestia care vă caracterizează în teren, se pare că o aveți și astăzi aici, deși după mine această întâlnire, această sărbătoare trebuia mult mai bine mediatizată, pentru că oamenii trebuie să știe ceea ce faceți dumneavoastră. Între noi deja suntem actualizați. Dacă putem, pentru aniversarea de 2 ani, să vă sprijinim, să fie într-un cadru mai cu multe televiziuni, pentru că nu trebuie să fiți modești pentru ceea ce faceți. Vă felicit, cer senin, la mulți ani și succes tuturor în tot ceea ce faceți.